În ședința Colegiului Prefectural de astăzi, directorul Direcției Sanitar-Veterinare și pentru Siguranța Alimentelor Alba, Mircea Miclea, a făcut o informare cu privire la focarul de trichineloză depistat în Alba în această lună. Nemulțumit de precizările directorului, subprefectul Cornel Murg i-a tras o săpuneală strașnică. Informarea directorului DSVSA Alba nu a fost una autocritică, a invocat lipsa de personal, faptul că cetățenii nu apelează toți la examenul trichineloscopic, dar a scos în evidență controalele efectuate în perioada sărbătorilor de iarnă la mese festive, patiserii, carmangerii, alte unități de profil. Conform regulamentului Comunității Europene, unde este admisă în mod excepțional și compresia pe lamă, un medic veterinar are dreptul să examineze maxim 15 probe pe zi, a minim 6 minute pe probă. Ori, în perioada de avalanșă și speță, din 15 noiembrie și până la mijlocul decembrie, mai ales în zilele de marți, joi și sâmbătă, nu poți să lași populația care îți vine și stă la coadă cu orele fără să examinezi. Din păcate, am făcut față atunci, chiar dacă am depășit cu mult numărul de probe, sau nu știu, la 40-50 de probele efectuate per corect, în ianuarie o izbucnit focare de trichineloză cu îmbolnăvire la om. Revelioane și alte mese festive. S-au controlat un număr total de 63 de unități, dintre care 19 magazine, 4 supermarketuri, 3 depozite, carmangerii, măcelării, restaurante. Undeva în jurul 70-75%. Restul cetățenilor nu există niciun legislație obligativitatea de a-și face examenul. Că vă dădusem adineauri exemplu de la Căpâna de Sebreș. Bă, fraților, de ce nu ați mers să faceți examenul trichineloscopic? Păi ce nici moșul, nici tata nu făcut, de ce să facem noi? Afirmațiile directorului au avut darul de a-l surprinde neplăcut pe subprefectul Cornel Murg. Să vedem dacă acele, laboratoare de analiză a trichinelozei, cineva le verifică vreodată. Când am citit informarea domnului director Miclea, am văzut că nu există nicio verificare aici, și verificările au fost pe mesele festive, pe fast food-uri, laboratoare de patiserie, unitate de procesare a mierii, în decembrie. Mierea în decembrie nu se mai strică, domnul director, și două controle, o să răspundeți, vă citesc. Așa, foarte bine că le faceți și asta. Dar în decembrie, dacă dumneavoastră nu vă focalizați pe ceea ce se poate întâmpla ca să protejăm populația și să venim să spunem că fel de motive, că nu vrea, că nu face. Deci, aceste laboratoare, vă spun, deci analize se fac în niște spații insalubre. Eu consider că așa ar trebui să vă duceți, să vedeți și colegul dumneavoastră, medicul veterinar X, unde face analiză. Nu vă spun unde am făcut o analiză a noastră. Și în alți ani. Este imposibil să te duci, să stai acolo, să stai într-o cămăruță cu fum, nu căldură, și să vedeți în ce condiții cel care este acolo. Nu scrie niciunde dacă e medic sau nu medic, deci eu nu știu dacă a fost medic sau nu. Trebuie să te îmbrăcat, o cameră fără lumină, faci acolo, pune la bucățelele acolo prin presare, cum a spus dumneavoastră, le pune acolo repede, că mai stau 40 afară, în frig, și se grăbește. Și fiecare mulțumit, i-a făcut repede și-o plecat. Plus că analizele nu se fac gratis. Se iau bani. Și dacă tot se iau bani, și fiecare an, și de fiecare dată, atunci ar trebui să avem pretenție și dumneavoastră, și noi ceilalți care avem atribuțiuni de control la asemenea spații, să le pretindem și colegilor, domnul director, să aibă și ei spațiu așa cum pretind dumnealor la cel, dau un exemplu, care vinde pâine. Să aibă rafturi, să aibă faianță, să aibă gresie, să aibă tot ce trebuie. Deci acolo nu există așa ceva. Plus că
acel operator, nu știu dacă e medic sau medic, face și mie, și la dumneavoastră, și la dumneavoastră, nu se spală, nu se întâmplă nimic, nici cu sticlele alea de acolo care le presează, le dă cu o hârtie igienică. În mai multe locuri. O șterge un pic și pune alta. Este în ordine sau nu este în ordine? Și ne trezim că avem 14 cazuri care sunt constatate. Probabil că la alții nu s-a întâmplat, au fost mai rezistenți. Deci a venit că lumea nu este obișnuită, că nu îi se spune, că nu vrea să meargă, cel care nu vrea să meargă, într-adevăr este pe propria lui răspundere, nu se duce. Dar în aceste 14 cazuri am avut cazuri în care omul a fost și s-a dus la analiză și s-a spus, du-te liniștit că este bună. Atunci care mai este vina mea? Unele declarații ale directorului DSVS Alba au fost de-a dreptul stupefiante. Mai mult decât atât, era obligativitatea conform finanțelor să facem și facturi. Ori când ai 200 de oameni la ușă, într-o perioadă între 10 și 2 după masă, că atunci îți vine grosul, nu știu câți își permite cu 3 oameni care are la circa respective să taie și chitanță, să etaleze, să examineze și să facă și factură. Sigur, sunt colegii care sunt privați și cărora am interzis prin adresă scrisă acolo unde, pentru că, haideți să nu ne ascundem din pădrește, am colegi care am zis, bă, de ce nu-ți cumperi și un tichinoscop performant, vă zice la 30 de examene tichinoscopice care îmi vin mie pe an, eu ce fac dacă dau 80 de milioane pe unul de ăla, când mi-l amortizez? Și atunci am luat soluția pe cine nu are aparat performant, nu este la zi, nu mai faceți. Considerând că directorul Mircea Miclea dă dovadă de o indulgență exagerată, subprefectul Cornel Murg așteaptă un raport cu măsurile luate de DSVS Alba. Mie face impresia că dumneavoastră plângeți pe umărul celor care trebuie să conștientizeze că aceste examene trebuie făcute în anumite condiții. Doamna director de la Finanțe este aici, când ne-a spus că medicul nu are timp să taie chitanțe, am făcut capul. Nu se poate așa ceva. Trebuie să aibă casă de marcat, uitați. Adică la piață care vinde creioane și 2 caiete trebuie să aibă o casă de marcat și medicul dumneavoastră nu are. Deci nu are timp, nu se poate așa ceva. Deci indulgența asta care vă la dumneavoastră, nu știu, parcă ești în comun. În toate, să mă exprim aici, în toate ipotețele, să fac examene chinologice. Și pe urmă, am greșit. Deci, nu ne-a spus ce măsuri luați ca să nu se mai întâmple așa ceva în viitor. Sau dacă ați luat vreo măsură, dacă ați analizat în cadrul direcției dumneavoastră situația și ați ajuns la următoarea concluzie. În afară de faptul că Nemes nu mai face examene nu știu cât timp și pe urmă le face iar. Da, dacă nu aveți nicio soluție, poate că luna viitoare, tot în cadrul colegiului, ne faceți o raportare. Directorul Mircea Miclea a tăcut chitic, dar mai are o șansă luna viitoare.